Bună dimineața și pace Domnului! O să mă rog și eu înainte să începem. Tată Ceresc și Dumnezeu nostru iubitor, te lăudăm pentru că Tu ești al nostru, te lăudăm pentru că Tu ne-ai adunat în dimineața aceasta. Vrem ca cuvântul Tău să coboare din cer ca ploaia și să ne ude și ca noi să fim pe deplin complet în Tine. Îți mulțumesc pentru că Tu vei vorbi prin mine și pentru că Tu mă vei folosi astăzi pentru nevoile fiecăruia. În numele Lui Iisus Te-am rugat. Amin. Deci, în fața voastră am trei obiecte. Și o să vă rog să le spuneți ce sunt. Aici am ce este? Un fular. Un fular? O să vedeți. Și aici ce am? Un plic. Ok. Și aici? Cameră. Ok. O să rog pe cineva, un voluntar, să mă ajute cu acest plic. Dacă vrea cineva. Un voluntar, cineva. Mulțumesc. Așa, vin un pic. Deci, să ne spui, te rog, ce este înăuntru. Bilețele. Bilețele, așa. Acum vreau să le împart la fiecare. Să le împart? Da, da. Mersi. Și în timp ce bilețele sunt împărțite, o să vă rog să mergeți cu mine în imaginația voastră în acest loc. Știe cineva unde este? Poftim? Poftim? Ok, deci acest loc se numește și o să deschidem în Biblia noastră, în Luca, capitolul 5. Luca, capitolul 5. În intervalele dintre călătoriile sale, în diferite locuri, Iisus a locuit în cetatea Capernaum și astfel a ajuns să fie denumită cetatea sa. Era așezată pe țărmul Mării Galilei, aproape de hotarul frumoasei câmpii a Genezaretului. Deci acest lac se numește lacul Genezaretului. Depresiunea adâncă a lacului asigură aceste câmp care se întindea de la țărmului lui, climatul minunat de sud. Pe vremea lui Iisus creșteau aici palmier și măslin, erau multe livezi și vii, lanuri roritoare și flori deosebit de frumoase, toate fiind udate de părările care țășnea din stânci. Țărmurile lacului și dealurile care îl înconjura la o mică depărtare erau presărate cu țărguri și sate. Fața lacului era străbătută de multe corabi de pescar. Pretutindeni se vedea agitația unei vieți active și aglomerate. Deci, acest lac încă există astăzi și ceva interesant, că acest lac este cel mai adânc lac cu apă dulce. Deci, este cel mai adânc lac în acest pământ și este al doilea cel mai adânc lac din lume după Marea Moartă. În acest loc, Domnul Iisus a petrecut foarte mult timp și astăzi vom descoperi niște lucruri din acest loc. Ok, deci ați primit fiecare un bilețel? Da?
A fost puțin? Ok, jumătate. Deci, înseamnă că nu mai sunt, că nu mai sunt deloc? Ok, super. E bine așa, că mai am și alte bilete. Rai să poți iei din buzunar. Așa. Deci, vreau să veniți cu mine în acest loc și vreau să deschidem Luca capitolul 5 și o să rog pe cineva să citească de la 1 la 11. Luca 5, 1 la 11. Amin. Deci vom studia puțin din acest pasaj și vom trage niște lecții importante. Sper că ați mâncat bine dimineața aceasta și știu că unii dintre voi aveți un drum lung și așa cum a spus și Îngerul lui Ilie, aveți un drum lung așa să mâncați bine. Și vreau să mâncăm și bine din Cuvântul lui Dumnezeu. Deci, cine are Izaia capitolul 2, 3 la 5? Deci, aveți pe bilețele niște versete și o să vă rog să le deschideți ca să fie mai repede. Deci, cine are Izaia 2, 3 la 5? Ok, te rog. Amin. Deci, în primul verset învățăm că Domnul Iisus era acolo și scrie acolo, îl îmbulzea norodul ca să audă ce? Ca să audă cuvântul. Deci, aici vedem oamenii în căutare după cuvânt. Și după cum am citit acolo, scrie acolo, veniți să ne suim la muntele Domnului, la casa Dumnezeului lui Iacov, ca să ne învețe căile lui și să umblăm în pe cărările lui. Căci din Sion va ieși legea și din Ierusalim cuvântul Domnului. Și aici vedem că acest cuvânt a fost împlinit când ei au mers după Iisus. Și în versetul 2 vom vedea călăuzirea divină și o să rog pe cineva să se citească Ioan 5 cu 30. Amin. Și o să rog ca să dați la următorul slide, de fapt la ultimul.
Ok, deci, la ultimul slide. Ok, deci aici este Iisus și El se află într-o corabie. Am o întrebare pentru voi. De ce credeți că Iisus a urcat în acea corabie? A făcut așa pentru că așa a vrut El sau de ce? Nu mai avea loc. Nu mai avea loc, da, dar El s-ar fi putut să facă altceva. Dar de ce Iisus a făcut așa? Găsim răspunsul în Ioan 5:30. Domnul Iisus spune că eu nu pot face nimic de la mine însumi. Adică, când Domnul Iisus a văzut, scrie acolo, când El a văzut două corăbii la marginea lacului, El era călăuzit de Tatăl. Și El a urcat într-o corăbie pentru că așa l-a îndrumat Tatăl. Deci, fiecare mișcare făcută de El a fost prin voia Tatălui. Și învățăm că și noi la fel, dacă suntem călăuziți de Duhul Sfânt, Duhul Sfânt ne va spune să mergem într-un loc, să mergem acolo, așa cum a făcut și Iisus. Și Ioan, capitolul 12, cu 49, dacă cineva are. Ioan, așa. Amin. Deci, vedem oameni în căutare după cuvânt, da? În primul verset. Apoi vedem călăuzire divină. Că Domnul Iisus a văzut două corăbi și El s-a urcat într-o corabie. Deci, vedem că Domnul Iisus nu poate să facă nimic de la El însuși. Și vedem că tot ce a spus Domnul Iisus a fost de la Tatăl. Și Ioan, capitolul 16 cu 13, dacă cineva are. Când va veni Mântuitorul, Duhul adevărului, are să vă călăuzească în tot adevărul, căci El nu va vorbi de la El, ci va vorbi tot ce va fi auzit și nu va descoperi lucrurile viitoare. Amin. Am o întrebare pentru voi. Este lumea noastră încă în căutare după cuvânt astăzi? Ce spuneți? Da. Și lumea are nevoie de cuvântul lui Dumnezeu astăzi? Da. Și cum putem noi să împlinim această nevoie? Așa este și o să vedem un pic mai departe. Acum vreau să vă întreb ceva. De ce credeți că Domnul Iisus, fiind Dumnezeu, de ce El s-a urcat într-o corabie și El nu a stat pe lac în fața oamenilor? Adică știm că Domnul Iisus poate umbla pe apă, dar de ce El a stat într-o corabie? Așa, a vrut să stea cu Petru. Altcineva? Amin. Și o să vedem, o să citesc eu din Isaia, capitolul 40, 21-22. La fel cum vedem pe Domnul Iisus stând pe mare, la fel îl vedem și aici în Isaia 40. Nu știți, n-ați auzit, nu vi s-a făcut cunoscut de la început, nu v-ați gândit niciodată la întemeierea pământului. El șade deasupra cercului pământul. Deci, Domnul Iisus, acolo șezând pe apă. Și locuitorii lui sunt ca niște lăcuste înaintea lui. El întinde cerului ca o maramă subțire și le lățește ca un cort, ca să locuiască în el. Deci, Domnul Iisus, fiind Dumnezeu, El șade într-un mod mai adânc pe ape. Și știm că apele reprezintă oamenii, nu? Dar vedem că Domnul Iisus șade nu direct pe ape, ci într-o corabie. Și o să vedem în Psalmul, capitolul 132, cu 13, scrie acolo, da, Domnul a ales Sionul.
i-a dorit ca locuința a lui, i-a dorit ca locuința a lui. Amin. Deci, deși Domnul ar fi putut să stea pe mare, singur, el a ales să stea într-o corabie. Și vedem că Domnul Iisus a ales ca biserică să fie metoda și modul prin care el vorbește oamenilor și să fie modul prin care el duce cuvântul la oameni. Ok. Acum o să vedem în versetul 3, da, despre împlinirea nevoilor. Și am pus o întrebare, cum putem noi să ajungem la oameni? Și Alina a răspuns foarte bine că noi nu putem. Și în Marcu capitolul 8, 4 la 9, dacă cineva are, Marcu 8, 4 la 9, și dacă se poate fi afișat sus, scuze. Ok, stai. Deci, o întrebare bună, nu? Oarecum, stai, am aici. Cum ar putea cineva să sature cu pâine pe oamenii aceștia aici, într-un loc pustiu? Este o întrebare foarte bună. Și vedem răspunsul după. Te rog. Câte pâine aveți, întrebat Iisus? Amin. Deci, Domnul Iisus a pus întrebare și răspunsul a fost... un ucenic a pus întrebare și răspunsul a fost câte pâine aveți? Deci, Domnul nu întreabă ce nu aveți, ci ce aveți. O să vă spun experiență după despre acest aparat. Dar, de fapt, o să vă spun acum. Când am venit la călătorie misionară, eram pe tren și făceam poze cu cameră și am învățat pe internet cum să folosesc acest aparat, pentru că nu am învățat inițial și am învățat pe tren. Și când am coborât din tren, am întrebat pe cineva cum să ajung la hotelul Zamca. Și m-a răspuns și am urcat în autobuz. Și când eram în autobuz, mă gândeam la persoana respectivă și mă gândeam, Doamne, Tu ai făcut ca să mă întâlnesc cu el și mă simt și Domnul mi-a pus pe inimă ca să vorbesc cu el. Așa că am coborât din autobuz și m-am întors. Și în autobuz mă gândeam cum să ajung la acest om. Și Domnul mi-a spus, ce este în mâna ta? Și aveam o cameră. Și atunci, în acea clipă, am avut ideea să încep un proiect care se numește Proiect Portrait. Și m-am dus și am spus, salutare, am văzut că sunteți amabil și vreau să fac o poză. Și erau foarte deschiși și am făcut o poză. Și asta era prima poză. Și prin asta am luat un număr de contact și încă iau legătură cu persoana respectivă. Deci, Domnul Iisus ne întreabă, ce aveți voi? Câte pâini aveți voi? Atunci a poruncit norodului să șadă pe pământ, a luat cele 7 pâini și după ce a mulțumit lui Dumnezeu, le-a frânt și le-a dat ucenicilor săi ca să le împartă. Și ei le-au împărțit norodului. Deci, aici vedem o metodă, că noi aducem lui Dumnezeu ceea ce avem. Și Dumnezeu, ce face El? El binecuvântează ce avem noi, și apoi El ne dă din nou ca să dăm mai departe. Și vedem după, în versetul 8 scrie, au mâncat și s-au săturat și au ridicat 7 coșnițe pline cu rămășițele de firmituri. Amin? Și apoi scrie, erau aproape 4.000 de inși, în urma Iisus le-a dat drumul. Deci, cum putem noi să ajungem la un număr mare de oameni? Iisus ne întreabă pe fiecare, ce aveți voi? Dacă folosiți ce aveți voi și dacă predați lui Dumnezeu ce aveți voi, El poate folosi într-un mod miraculos. Și veți vedea că mulțimea vor fi hrăniți.
vor fi hrăniți, da. Ok, deci până acum am văzut că oamenii sunt în căutare după cuvânt, da? Am văzut că avem nevoie de călăuzire divină, cum a avut și Domnul Iisus. El n-a făcut nimic de la el și am văzut că Domnul Iisus a ales să urce într-o corabie. Și acum am văzut și împlinirea nevoilor. Și scrie în Deuteronom, capitolul 33, versetul 2, dacă cineva are... 32 cu 3, scuze. Da. Amin. Și apoi scrie, căci voi vesti numele Domnului, dați slavă Dumnezeului nostru. Deci, Dumnezeu face ca cuvântul său, ca învățăturile sale, să coboare din cer și să facă, să crească ceea ce este pe acest pământ. Și apoi scrie în Marcu, capitolul 1, cu 22, dacă cineva are... Amin. Deci, Domnul Iisus, când El a învățat, El a învățat cu putere, pentru că cuvântul în sine are putere. Și în Marcu, capitolul 4, cu 2. Amin. Deci, Domnul Iisus a învățat oamenilor, a făcut ca cuvântul său să coboare din cer ca ploaie și ca roa, și a învățat cu putere și el a învățat prin pilde. În acel loc, în acel lac, Domnul Iisus a făcut foarte multe lucruri. Domnul Iisus a chemat pe ucenici și Domnul Iisus a și predicat acolo și el și acolo, de fapt, a fost locul în care, în care a spus pildele despre semănătorul și celelalte pilde. Și dacă cineva are Ioan, capitolul 7, 16 la 17. Iisus a răspuns, învățătura mea nu este a mea, ci a celui ce m-a trimis. Dacă vrea cineva să facă voia lui, va ajunge să cunoască dacă învățătura este de la Dumnezeu sau dacă eu vorbesc de la mine. Amin. Amin. Deci oamenii sunt hrăniți, ei sunt săturați prin învățătura lui Dumnezeu, și cuvântul lui Dumnezeu are putere. Amin? Ok. Și apoi o să vedem în versetul 4. Versetul 4 scrie, când a încetat să vorbească, a zis lui Simon, depărtează-o la adânc și aruncați-vă mrejile pentru pescuire. Aici, în stânga mea, am ceva. Știți ce este? Și cineva ce este? O pernă. O pernă, un fel de pernă, da? Da. Deci, asta am primit ca cadou de la o doamnă la care am fost, la grupe mici. Și eu nu știam pentru ce să folosesc, însă a venit în minte să o folosesc pentru rugăciune. Și după cum vedeți, are formă ca un net. Se vasă. Like a net for fishing, a net. Plasură, așa. Și prin asta am învățat că dacă noi vrem să pescuim oamenii, trebuie întâi să mergem la locul de rugăciune. Trebuie să mergem într-un loc în care stăm cu Dumnezeu. Și în acest verset în care suntem acum, Luca, capitolul 5, cu 4. Vedem că
Oamenii mergeau în căutare după cuvânt, după cuvântul lui Dumnezeu, și când Iisus a încetat să vorbească, a zis lui Simon ceva. Și răspunsul lui Petru a fost, în versetul 5, dacă cineva poate să citească, Luca 5 cu 5. Amin. Poate în această călătorie misionară, pentru unii dintre noi, să ieșim, să ne rugăm pentru oamenii, se pare un lucru nebun. Se pare un lucru care nu prea va merge. Și este posibil ca voi, ca și Petru, să spuneți, da, Doamne, noi am trudit toată noapte într-un timp mai favorabil și n-am reușit. Dar vedem că Petru a răspuns lui Iisus cu ceva. Vedem că Petru a avut o luptă înăuntru. Petru, conștient de faptul că el n-a reușit, a spus lui Iisus, aici, a spus, Vorânca, la cuvântul tău. Eu personal am încercat de foarte multe ori să ajung la oameni și să le spun despre Dumnezeu și de mai multe ori n-am reușit. Dar am observat în această săptămână că când Domnul ne-a poruncit să mergem să ne rugăm pentru oameni, să mergem cu plasa aceasta, să mergem să pescuim oameni în felul în care El face, la cuvântul Său, am avut succes și am avut foarte mulți oameni care au ajuns la noi. Și dacă puteți să afișați pe pagina de Facebook un pic. Deci, v-am povestit despre pagina mea și dacă poți, așa, deci, în săptămâna aceasta am mers la oameni și le-am întrebat dacă vor să facă o poză și oamenii erau destul de deschiși și vreau să vă arăt unele dintre pozele, dacă vrei să mergi mai departe, așa, și vreau să vă spun că acești oameni sunt oameni frumoși. Acești oameni sunt oameni care au nevoie de cuvântul lui Dumnezeu. Oameni care, a cărora Dumnezeu a dat cel mai mult și oamenii pentru care El vrea noi să mergem și să le spunem despre El. Și vreau să vă spun din experiența mea, cu ce am avut în mână, am ajuns să cunosc foarte mulți oameni și chiar astăzi o să mă întâlnesc cu unul dintre ei și astăzi o să ieșim la cetate și pot să spun că de fapt cu el și pot să spun că a fost doar după cuvântul lui Dumnezeu. Și vreau să vă spun din experiența mea că dacă aruncați mrejele după cuvântul său, el vă va da succes. Și această doamnă a fost o doamnă în nevoie și o doamnă care are 7 copii și ne-am rugat pentru dumneai ei și i-am dat un pliant. Da. Și ne-am întâlnit cu foarte multe persoane și am luat numele, am luat și contact și o să continuu să mă rog pentru ei. Și vreau să vă spun că dacă îndrăzniți să pășiți prin credință la cuvântul lui Iisus, veți avea succes. Dacă îndrăzniți să faceți, să spuneți, Doamne, eu am trudit, eu am încercat, eu am făcut tot ce am putut și n-am reușit, însă, la cuvântul Tău, voi arunca. Cu siguranță veți vedea că Domnul va lucra. Amin? Amin. Ok. Isaia capitolul
Isaia, capitolul 43, cu 5 la 7, scrie: Nu te temi de nimic, căci eu sunt cu tine. Eu voi aduce înapoi neamul tău de la răsărit și te voi strânge de la apus. Amin? Voi zice miază nopții, dă încoace, și miază zilei nu opri, ci adum fii din țările departe, din țările depărtate și fiicele de la marginea pământului. Pe toți cei ce poartă numele meu și pe cei și pe care i-am făcut spre slava mea, pe care i-am întocmit și i-am alcătuit. Deci aici vedem că Dumnezeu poruncește. El spune, dă încoace. El spune, nu opri, ci adum fii din țările depărtate. Cuvântul care a fost rostit acolo, la acel lac, este același cuvânt care este în mâna noastră. Și același Dumnezeu care are putere, care de la început a rostit și a luat ființă, este același care ne spune și nouă și care ne dă nenumărate făgăduințe. Și motivul pentru care v-am dat acele plicuri este ca să, versete este ca să știți un lucru. Alexandru, poți să vii un pic cu plicul? Mersi. Deci, plicul reprezintă pe mine, da? Eu sunt plicul. Și dacă eu pun ceva acolo, aici este făgăduința pe care am primit eu. Vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl să numim copii ai lui Dumnezeu. Și suntem. Lumea nu ne cunoaște pentru că nu l-a cunoscut nici pe el. Deci aici am o făgăduință, da? Și făgăduința o pun unde? În plic. Și ori de câte ori am nevoie de această făgăduință, ce fac? Îl scot și dau mai departe. Și cu cât mai mult umplu acest plic cu făgăduință, cu cât mai mult pot să dau și la alții. Amin? În Isaia, capitolul 49, cu 22, scrie: De aceea, așa vorbește Domnul Dumnezeu, iată, voi face neamurile semn cu mâna și îmi voi înăța steagul spre popoare. Ele vor aduce înapoi pe fiii tăi în brațele lor și vor duce pe fiicele tale pe umeri. Amin? Am o întrebare pentru voi. Ce fel de semn face Dumnezeu? Aici. Ce fel de semn? Cu mâna. Și ce vedem? Ce fel de semn vedem în mâna lui Iisus? Amin? Semnele biruinței. Și vreau să vă spun că Domnul Iisus a ridicat mâinile sale, la fel cum a făcut și Moise. El a ținut mâinile sale ridicate până la ultima clipă, pentru fiecare om, pentru fiecare om în această lume, pentru acești oameni frumoși cu care ne-am întâlnit în această săptămână. El ne-a ridicat ca un semn și a spus, iată, voi face neamul semn cu mâna și îmi voi înăța steagul, adică crucea, spre popoare, ele vor aduce apoi pe fii, cui? Fii tăi. Deci, acești oameni care sunt afară sunt, de fapt, ai noștri. Amin? Pentru că amândoi fii care erau în casă tatălui, în pilda fiului răspitor, erau amândoi fii ai tatălui. Deci, suntem frați. Dacă facem, cum a spus Domnul Iisus, dacă în primul rând căutăm cuvântul și căutăm să îl cunoaștem și dacă ne lăsăm călăuziți de el, cum a făcut și Iisus, când a spus că eu nu pot face nimic de la mine însumi, și dacă îl lăsăm să lucreze în noi și aruncăm mrejele, vom avea succes. Și vreau să vă spun că când veți pleca voi în locurile în care sunteți, cu siguranță veți avea multe lupte, cu siguranță Satana va încerca să ia tot ce a fost semănat în această perioadă, dar vreau să continuați în același spirit, vreau să continuați și să știți că același Dumnezeu care a fost cu voi acum va fi cu voi și după. Și fie că aveți o cameră, ca și mine, această cameră este destul de vechi,
Are 12 ani și este simplu, costă 50 de euro, atât. Dar am avut-o acasă și am luat și am folosit. Și un lucru simplu, prin asta am putut să cunosc oameni. Poate și voi aveți talente, aveți lucruri pe care Dumnezeu v-a dat. Dumnezeu vă spune, aruncați. Dumnezeu spune, aduceți la mine cele 7 pâini și eu le voi binecuvânta. Și apoi dați-l la alții. Când Petru a văzut acest semn, când Petru a văzut ce a făcut Domnul Iisus, răspunsul inimii sale a fost un răspuns de predare. În Luca capitolul 5, dacă ne întoarcem acolo, vedem că porunca a fost pentru Petru. A fost pentru el, a fost personal. Și vedem că Petru a fost cel care a rămas binecuvântat. Și vedem că acest semn, că această călătorie misionară a însemnat cel mai mult pentru Petru. Și Petru scrie aici, când a văzut Simon Petru lucrul acesta, s-a aruncat la genunchii lui Iisus și i-a zis, Doamne, pleacă de la mine, căci sunt un om păcătos. Versetul 10 scrie, tot așa și pe Iacov și pe Ioan, fiul lui Zebedee, tovarășii lui Simon. Atunci Iisus a zis lui Simon, nu te teme. De acum încolo vei fi pescar de oameni. Când noi îl vedem pe Iisus, când noi vedem ceea ce suntem în lumina sa, când eu văd ce sunt eu, Domnul Iisus îmi răspunde, eu sunt. Când Petru a spus, pleacă de la mine căci eu sunt păcătos, Iisus a răspuns, nu te teme căci eu sunt. Și în Geneza capitolul 15, versetul 1, Dumnezeu a spus lui Avram, cuvântul Domnului a vorbit lui Avram într-o vedenie și a zis, Avrame, nu te teme. Eu sunt. Amin? Eu sunt scutul tău și răsplata ta cea foarte mare. Și voi ați plinit niște făgăduințe și scrie în cuvântul lui Dumnezeu, eu sunt păstorul tău cel bun. Eu sunt ușa oilor. Eu sunt calea ta, adevărul tău, viața ta. Eu sunt tot ce aveți nevoie. Și dacă ajungem să ne cunoaștem pe noi, ceea ce suntem noi, este pentru că am văzut pe cel care este eu sunt. Și dacă vrem să primim putere, puterea este în cel ce este eu sunt. Și voi încheia cu ultimul verset din Luca capitolul 5, versetul 11. Ei au scos corăbile la mal, au lăsat totul și au mers după el. Pentru voi, știu că această călătorie misionară a însemnat ceva pentru fiecare individual, dar mă rog ca minunile care s-au făcut în această perioadă să vă facă să vă vedeți pe voi, în lumina celui ce spune că El este, El, cel care este, eu sunt. Și cu acest gând o să încheiem cu imnul 372. Eu vreau pe Iisus și iubirea sa.
Doamne Dumnezeule nostru, Cel Atotputernic, Cel Eu Sunt, în lumina slavei Tale vedem că Tu ești și în această lumină vedem ce suntem noi. Vedem că suntem nenorociți, suntem săraci, suntem goi și păcătoși, dar Tu ne încurajezi și ne spui, nu te teme, căci Eu sunt. Te lăudăm, Doamne, pentru această săptămână în care am fost alături de Tine și Te laud, Doamne, pentru fiecare suflet care a fost atins și mai ales pentru că și noi am fost atinși. Și știm că dacă am fost atinși, nu a fost pentru că cineva a vorbit frumos, ci a fost pentru că cuvântul Tău are putere. Mă rog ca același cuvânt care a creat cerul și pământul să aibă putere și în viețile noastre, ca să strângem comori în inimile noastre, ca să mergem unde ne trimiți Tu, ca să mergem la oamenii și să le spunem despre Tine și să fim călăuziți de Duhul Sfânt, să vorbim prin cuvintele Tale. Și îți mulțumesc, Doamne, pentru că deși eu n-am putut să vorbesc foarte bine, totuși Tu ai vorbit și mă rog ca cuvântul Tău să facă lucrarea în noi. Și noi vrem, Doamne, noi vrem să Te urmăm pe Tine, vrem ca acei ucenici să lăsăm tot și să mergem după Tine. Pentru că Tu ești singurul lucru pe care îl dorim. Mă rog, Doamne, ca noi să plecăm de aici cu Tine, să plecăm de aici ca ucenicii Tăi și să pescuim oamenii. Îți mulțumim pentru tot, prin numele Iisus. Amin.